Bună! Astăzi vom filma un nou videoclip cum să-ți faci să dispară coșurile de căsătorie. Avem nevoie de o cană cu apă. Eu am pus atâta, dar trebuie mult mai puțină. De pastă de dinți, nu contează ce firmă e. Bicarbonat, foarte puțin. Așa, să începem. Vom pune din această cană foarte puțin apă. Atâta. Foarte puțină, încât să se poată face o cremă. Ok? Așa. Aici mai este foarte puțin bicarbonat, așa că o să-l turnăm pe tot. Vedeți? Mie mai este foarte puțin. Veți avea nevoie și cei care nu pot de coadă de lingură. Se amestecă foarte bine. Până se face o culoare așa. Acum, pasta de dinți. Adică pasta. Se turnă până vedeți că are o formă. Atâta. Acum se amestecă foarte bine. Da. Bun, deci, și la următorul pas, deci trebuie să amestecați foarte bine, foarte bine. La următorul, cam așa trebuie să arate. Știu că arată cam ciudat, așa trebuie să arate. Cum, veți avea